Bună ziua, eu sunt Mihai Vârtăjaru de la Legătoria Arta Cărții. Bun venit pe canalul de YouTube oficial al Legătoriei. În cele ce urmează o să avem câteva videoclipuri dedicate fiecare câte unei părți din legătorie sau din bibliofilie. Vom începe cu lucruri destul de bază și vom trece la lucruri din ce în ce mai complexe și mai interesante. Nu toate videoclipurile vor avea o bază practică, de cele mai multe ori o să avem teorie și pentru a putea intra în baza practică va trebui să aprofundăm puțin teoria din spatele legătoriei. Câteva informații preliminare pentru a putea să trecem de partea aceasta. Am început să fac legătorie cam în 2011-2012 și aș vrea să clarific câteva lucruri prin aceste videoclipuri, ceea ce prin scris sau prin contact direct este destul de dificil. Specialul primează, ci strict informația. Am fost contactat de un număr de persoane de-a lungul anilor care voiau să învețe legătorie sau voiau să înțeleagă bazele ei. În momentul în care avem de-a face cu asemenea meserie sau avem de condus un atelier de legătorie și de restaurare, este destul de greu să instruiesc o persoană în așa ceva de la zero, fără a avea o bază teoretică solidă. Este cu atât mai greu să antrenez 5 sau 10 persoane în așa ceva, pentru că pur și simplu nu există timp. Așa că sper ca prin intermediul acestor videoclipuri să contrag timpul de învățare ceva mai mult și să aduc cât mai multă informație în domeniul public legată de legătorie și de bazele ei. În primul rând, să vedem câteva informații de bază, pentru că nu știu dacă eu aș fi în măsură să instruiesc pe cineva. Nu sunt de foarte mult timp în câmpul legătoriei, sunt cam din 2011-2012, dar în acest timp am încercat să aprofundez cât mai mult tratatele din literatura de specialitate legate de legătorie. Nu m-am bazat strict pe ceea ce am fost învățat prin contact direct de către cei din generațiile mai vechi. M-am bazat foarte mult pe cunoaștere și pe cercetare, ceea ce nu toată lumea a făcut din cât am observat eu. La început, pentru foarte multă persoană este teribil de greu să învețe o astfel de meserie, pentru că este extrem de complexă, necesită multă intuiție și necesită foarte multă practică. Ceea ce, în lipsa unui atelier specializat, este destul de greu de făcut. Există lipsuri materiale, există lipsuri de unelte, există lipsuri de informație în primul rând. Cel puțin cu atelierul și cu informația, eu sper să ajut pe cât mai multă lume. Cu experiența, fiecare se va ajuta pe sine. Fiecare videoclip pe parcursul seriei noastre va conține și o serie de întrebări și răspunsuri. Întrebările vor fi de cel mai multe ori selectate din comentariile de pe YouTube, care să aibă cât de cât legătură cu lecția din episodul respectiv. Adică vor fi selectate întrebări legate de hârtie în episodul despre hârtie, întrebări legate de piele sau de imitația de piele în episoadele respective. Marea rugăminte este ca întrebările să fie doar din ceea ce a fost prezentat deja și ceea ce este neclar. Adică lucrurile care nu au fost prezentate încă și țin de un domeniu mult mai vast al legătoriei să fie rezervate pentru celelalte episoade, dacă nu este cu supărare. Primul episod se va ocupa de anatomia cărții și de construcția cărții, de construcția volumului de carte, unde vom analiza cam cum arată o carte, din ce este compusă și care sunt diferențele între cartea veche și cartea nouă. Există diferențe imense între cărțile care au fost legate acum câteva secole sau acum chiar 150 de ani și cărțile moderne, cele care sunt în uz astăzi. Cel de-al doilea episod tematic se va ocupa puțin de materialele folosite în legătorie. Cel de-al treilea se va ocupa de uneltele de bază ale legătorului, urmând ca uneltele finisorului sau uneltele ceva mai specializate să fie prezentate separat. Și pe parcurs vom vedea care sunt temele care se vor naște de acolo. Acestea fiind spuse, aș vrea să ne vedem odată la 2 săptămâni cu câte un videoclip nou încărcat și aștept întrebările voastre mai jos la comentarii.